Această emisiune este realizată în coproducție cu Telenews. Bună seara, doamnelor și domnilor, o emisiune cu totul și cu totul excepțională astă seară. Avem un invitat excepțional. Vorbim de fotbal, nu mai prelungesc misterul. Este vorba de Gică Hagi, cel mai mare fotbalist din istoria României și unul dintre cei mai mari din lume. Privilegiu special pentru mine, vă fac o mărturisire de la început. Foarte rar în viață ți se întâmplă ca jurnalist să faci un interviu de fan. Sunt puțin emoționat, e un interviu de fan, dar vom vorbi 40 de minute despre viață, despre fotbal, despre România și despre viitor. Gică, nu putem să trecem cu vederea meciul de diseară. Emisiunea va fi înregistrată. Noi vom fi la meci împreună în momentul în care va fi difuzată. Ce reprezintă acest meci, această finală europeană pentru țară? Un eveniment deosebit pentru bucureșteni, pentru români. Am adus federația, prin Mircea Sandu, a adus-o și prin primarul Bucureștiului, toată lumea care a contribuit la construirea stadionului, aducerea unei finale în România, acestui eveniment nemaipomenit, o finală europeană la București. Cred că tot românul se va bucura și noi trebuie să ne simțim bine, mândri, și că intrăm ușor, ușor lângă cei de afară. Înainte jucam finale, acum avem stadion care găzduiește o finală. E un lucru, un eveniment frumos, o să ne bucurăm cu toții. Sperăm că și în teren o să fie două echipe frumoase, două echipe care marchează multe goluri și sperăm să vedem goluri multe. La nivel de competiție europeană, nu e Champions League, dar totuși e super ok. Da, e o finală europeană, deci nu e ceva de neglijat. Și noi am câștigat-o cu Galatasaray. O finală e o finală. Un fotbalist muncește, sacrifică, e dedicat unei cariere care, până la urmă, trebuie să gândul și mintea trebuie să ducă la o finală, nu? Să joci o finală. Haideți să încep cu întrebările grele acum. Ce ar fi, ai spus, am jucat, am antrenat în finale, da. Acum le găzduim. Totuși, România nu mai e la nivelul la care a fost din punct de vedere sportiv. Ce ne-ar trebui ca să mergem mai înainte, să revenim la nivelul la care am fost până acum? În manieră globală, bineînțeles. Începem să avem de toate. Ce e important în fotbal, de la profesori, concept, prima oară o strategie foarte clară care de redresare, de reconstrucție, de a construi, cum spun eu la televizor, am spus de multe ori, jucători și echipe. Trebuie să construim. Am ajuns în faza în care ce am avut a ajuns ca mine, are părul alb și atunci trebuie să reconstruim, să scoatem fotbaliști buni și să formăm echipe competitive care iar la fel să facă performanțe atât la nivel național, cu echipa națională, dar cât și la nivel de club, unde se poate. E din ce în ce mai greu, pentru că trebuie să ai bugete, bani ca să poți să faci asta, dar construind de jos, de la baza de jos, de la copii și juniori, poți să-ți construiești un viitor foarte frumos, pentru că românul are talente latin, gândește repede, vede repede, important e să aibă un concept. Profesori și după aceea un concept, o strategie clară de sistem, de criterii, de selecție, de metodică, unde trebuie să antrenezi, să formezi copiii, juniorii, ca să ajungă mari sportivi de performanță. Această emisiune este realizată în coproducție cu Telenews.